Bun găsit, dragi copii! Astăzi continuăm cu încă o povestire din a doua carte a Bibliei, Exodul, capitolul 22. Dumnezeu ne învață să fim cinstiți și să avem o inimă plină de bunătate. Poporul lui Dumnezeu, Israel, învățase multe în călătoria lui prin pustiu. Dumnezeu nu le dăduse doar hrană și apă, ci și legi care să-i învețe cum să trăiască frumos, cum să se poarte unii cu alții și cum să-L cinstească pe Dumnezeu. Dumnezeu a dorit ca în fiecare zi oamenii să arate cinste, dreptate și bunătate. Așa este scris în cartea Exodului, capitolul 22, unde Dumnezeu le-a spus oamenilor din poporul Israel cum trebuie să se poarte în situațiile vieții, fie că este vorba de lucruri materiale, de relații cu alți oameni sau de relația lor cu Dumnezeu. Același lucru pe care Dumnezeu l-a spus poporului Israel este valabil și pentru noi astăzi. Dumnezeu ne învață cum să avem grijă de lucrurile noastre, de lucrurile pe care le împrumutăm, cum să avem relații potrivite, bune, de prietenie, să comunicăm clar și corect față de cei din casa noastră și să avem o viață sfântă înaintea lui Dumnezeu. Dacă un om fură un bou sau o oaie și o taie ori o vinde, trebuie să dea înapoi 5 boi pentru boul pe care l-a furat și 4 oi pentru oaia pe care a furat-o. Dumnezeu i-a învățat pe oameni că dacă furi, va trebui să plătești de 5 ori mai mult, ori de 4 ori mai mult. Dacă un hoț era prins în timp ce fura și muria în timp ce stăpânul la care intrase se apăra, acela nu era vinovat pentru că își apăra casa și familia. Dar dacă soarele răsăria și omul totuși îl lovia, el devenea vinovat pentru că nu mai era un mod de apărare, ci de răzbunare. Dumnezeu dorește ca oamenii să fie corecți și să nu ia niciodată ceea ce nu le aparține. Dumnezeu ne învață că este mai bine să muncim decât să căutăm câștig prin nedreptate. Dacă animalele unui om mâncau din grădina vecinului, stăpânul lor trebuia să înapoieze, plătind cu ceea ce avea mai bun din roadele lui. Dacă focul făcut în curtea unui om se aprindea și ardea ogorul vecinului, cel care făcuse focul trebuia să repare acea greșeală și să îi repare ogorul sau să-i construiască casa. Dumnezeu ne învață să fim atenți la tot ce facem și să recunoaștem greșelile și cu blândețe, cu sinceritate și să refacem relația de prietenie cu cel căruia i-am provocat o supărare. Dacă cineva împrumuta un animal, o haină sau un obiect și acesta se strica sau se pierdea, trebuia să dea socoteală, să răspundă pentru acel lucru. Cine primea ceva în grijă trebuia să se poarte cu respect și responsabilitate. Dumnezeu ne învață să avem grijă de lucrurile altor oameni pe care le primim ca împrumut, ca și cum ar fi ale noastre, pentru că în felul acesta arătăm dragoste, cinste și responsabilitate. Dumnezeu a spus că fetele trebuie protejate, respectate, iar relațiile dintre
O fată și un băiat trebuie să fie curate și pline de onoare. Dumnezeu a interzis vrăjitoria, închinarea la idol și orice lucrare rea. Copiii lui Dumnezeu trebuie să stea departe de orice lucru rău și să umble în lumină, pentru că Dumnezeu este sfânt. Dumnezeu i-a învățat pe oameni să fie buni cu cei ce suferă, cu văduve, orfani, străini, oameni săraci. Dacă aceștia strigau către Dumnezeu, El le asculta rugăciunea. Când un om sărac împrumuta bani, cel care îi dădea nu trebuia să ceară dobândă sau să îl trateze cu nerespect. Dacă îi lua haina drept garanție, acesta trebuia să-i o dea înapoi până seara, ca omul să nu sufere de frig. Dumnezeu iubește o inimă plină de milă și ne învață să fim plini de bunătate și grijă pentru cei în nevoie. Dumnezeu a spus să nu vorbești de rău pe Dumnezeu și nici pe conducătorul poporului tău. Tot ce aveau mai bun trebuia să înapoieze, roadele pământului, animalele întâi născute. Acestea trebuiau aduse ca dar înaintea lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu dorește să îi dăruim, să îi oferim tot ceea ce avem mai bun, pentru că El ne va răsplăti și ne va binecuvânta. Poporul lui Dumnezeu trebuia să fie curat și sfânt, să nu se atingă de nimic necurat. Dumnezeu merită ce avem mai bun, pentru că El este Tatăl nostru ceresc. Respectul față de El arată dragostea din inimile noastre și arată faptul că suntem recunoscători pentru tot ceea ce El face în viața noastră. Dragi copii, din acest capitol învățăm că Dumnezeu ne cheamă să trăim frumos, să fim responsabili, să fim corecți, să avem o inimă plină de bunătate și să facem binele în fiecare zi.